Pe Sfântul Ioan Gură de Aur tot așa l-au caterisit și furtuni au venit peste el. De 5 ori l-au caterisit. Și caterisit a murit Sfântul Părinte Ioan Gură de Aur, care până în ziua de azi la toate altarele se spune cu rugăciunile Cerintului Sfinț Părinte al nostru Ioan Gură de Aur. L-au caterisit, l-au alungat chiar din Constantinopol pe Sfântul Ioan Gură de Aur. L-au dus tocmai undeva în depărtatea Armenie, într-o zonă foarte greu de trăit acolo, o zonă muntoasă, și unde au trimis în definitiv pe cel mai mare criminal din vremea aceea din Imperiul Roman ca să-l omoare pe Sfântul Ioan Gură de Aur. Și a murit asasinat Sfântul Ioan Gură de Aur într-o biserică, s-a dus și a spus, zice, până aici. S-a întins în semnul crucii, zice, slavă lui Dumnezeu pentru toate, acum fă ce ai de făcut, și l-a ucis. Și apoi, iertați că vedeți furtunile care Dumnezeu îngăduie în viața credincioșilor, a sfinților, dacă înțelegem ceva de la ei. Și spune că următorul împărat, care a venit fiul lui Honoriu, Arcadie, spune, când a văzut ce nenorocire au făcut părinții, ce sfânt au omorât părinții lui, că la ordinul mamei lui Eudoxia și al tatălui său Honoriu se întâmplase aceste complicități și aceste nenorociri, spune, aduceți înapoi, zice, trupul Sfântului Ioan Gură de Aur. Și când l-au dus cu corabia, împăratul, spune, s-a pus pe țărmul mării, s-a aruncat haina de împărat de pe el, s-a pus la pământ și zice, treceți cu moaștele lui peste mine să mă ierte Dumnezeu și pe mine și pe părinții mei pentru rău care l-a făcut acestui sfânt. Și au trecut cu trupul Sfântului Ioan Gură de Aur peste trupul împăratului. Vedeți, Dumnezeu, Sfinții lui Dumnezeu, când ajung în furtună, ei știu că ei sunt cu Domnul Isus. Pe ei nu-i spăimântă furtună, nu-i spăimântă valul.